La 3 claxone. Good. Și motor, că ăsta mere jos, bine. Apoi nu mă duc pe 200 mai jos. 400 de metri interesant. Am pe și la retrezăni 50 de metri fața mea la 300, el mai are 380. 330 mi-are, știi că el merge pe 330, că sunt la 335. Am bate vântul acolo. Mai tare gata nu prea s-a îndepărtat. Și trebuia să marcă mai mult. Și acum când ne întoarcem să vinăm din partea asta. Ce fain, nu din autostradă. Aici poți să-i dai în gură în pui mei. Am avut nitro legat. Nu, că cu nitro o lai bine cu nitro, îți dai seama. Stile l-a încărcat. Ca și cu Corvette, exact ca și cu Corvette. 606. Așa merge și Corvette, ca și asta. Așa e, după aia mă ajunge, așa e, așa e. Ca și din mers, a doua, a treia, o ia mai tare, pe a patra și pe a cincea mă ajunge. Bă, știi că ăsta e de jos, eu am zis frumos că ăsta e de jos. 4 e pentru că plică. Păi clar, păi eu știu, păi normal, dar eu am... Nu ține, nici săracă, rup. Ia de asta te faci la 600 de cai în puii mei. 800 și 800 și îți dai seama cum... Păi ăsta de-aia ai făcut că dădea-ți la 4 linii.